Astăzi o să vorbim despre aparatul reproducător, despre sănătatea relațiilor sexuale, despre igiena intimă zilnică, despre sarcină, despre simptomele sarcinei și dacă o să aveți voi întrebări, o să-mi puneți întrebări, da? Așa. Unde se formează ouul la femeie? Unde? Unde? Aici, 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 aici? Aici ce avem? Uter, așa, da? Și aici? Vagin. Știați asta? Știați, fetelor? Sarcina durează de obicei între 9 luni sau 40 de săptămâni și se împarte în trimestre. De melușurii cresc cornul și unghiile. Ochii se deschid și se închid, iar dinții încep să crească sub gingini. Vino, Nicoleta, vino în față. Că luna asta cred că nasc. Și n-ați mai fost la control acum înainte? Și de ăștia nici cine să religez. Mă duceam să în spital. Și dacă n-am avut probleme... Doar pe ei doi aveți, nu? Da. Aoleu, și acum... nu acum? e destul. Vă mai doriți copii după ce nasc? Ce a fost o greșeală acum. N-ați N-am mai vrut. Și n-ați putut să vă protejați sau să faceți... Am luat niște medicamente, mi-au făcut rău și trebuia să merg la medicul de familie. Știți cum este, nu prea sunt bani, nu prea... S-a întâmplat. Când am fost să fac întrerupere, a fost prea mare. Aveam 18 săptămâni deja aproape. Trebuia să miște. Poate nivelul de educație, atâta știu ele și încep să spună că lasă, Doamne, cum l-am crescut pe ăsta sau cum îl fac, mai fac unul și... Dar se întâmplă, să știți, s-a întâmplat să ajungă după aceea să regrete oarecum și să vină să întrebe, știți, era mai bine dacă făceam și eu ceva să nu mai fac al doilea, al treilea. Și am încercat, să știți, și să mă apropii de fetele tinere, de copile până la urmă, 18, 19, 20 de ani. Și să știți că observ la ele că oarecum, chiar dacă devin mame, cochetează oarecum cu copilăria, în sensul că găsești foarte multe jucării, plușuri și așa, și le și vezi foarte preocupate de telefon, mai mult decât de copil, adică... Aici am cu soțul meu la 15 ani. Da, ce... La vârsta de 15 ani m-am căsătorit și la 16 ani am făcut primul copil. N-ai mai mers la școală? Nu, a trebuit să renunț pentru că am avut o copilărie foarte grea și nu... Ce sunt ăștia, știi? Să le zicem cercuri. Fule. Nu. Sunt tot cu o, da? Ovare. Ovale, așa. Sunt ovare. Ovale. Ovare. Ovare. Care ce? Știi ceva despre ele? Știi ce rol au ovarele? Ăsta? Ai ști tu ce e teul ăsta? Ăsta este un... stați așa un pic. Un dispozitiv intrauterin care se cheamă sterilet. Da, da, da. Asta vreau să spun de sterilet. După care, ce mai vedem aici? Coarnele ăștia așa, ce crezi tu că ar fi? Da. Ele au fost la sesiuni din astea de informare și le-a fost de folos, că au fost multe chestii pe care nu le știam nici noi. Nici noi când am făcut cursurile. Da. Fiind educatori sanitari, voluntari în proiectul Mame pentru Viață. Și ce repede a trecut proiectul, ce repede trecură anii, da.
Eram în decembrie când am rămas însărcinată cam pe 6 decembrie și nu am știut, am aflat în ianuarie. Și am aflat, asta i-am rămas, am făcut un test de sarcină și mi-am ieșit acolo 2 liniuțe și mi-am dat seama că sunt însărcinată. Nu știam nimic ce trebuie să fac, să... Am venit cu liniuța, stai jos liniuța, că o trebuiește un bilet de trimitere ca să meargă la control, la ginecolog, la doamna doctor, la Negrești. A venit doamna Ancuța de la Orvision cu mașina și m-a luat și m-a dus la doctor și apoi ne ducem pe la Negrești. Bine, da? Nu s-o supărai, nu? Nu face urât a meu. Nu? Nu-i rău, e foarte calm. E că mămica a vorbit cu mine. Da? Da, acum. Că dacă... Foarte bine o făcut. Ce spune? Ea? Îmi spune că, na, să nu mă duc să fac de râs pe drum, să nu mă pun să fac aiurea cu băieți, să mă duc aiurea, să... Mi-a explicat toate treburi. Eu nu asta consider că trebuie vorbit cu copii, cu fetele. Bă, fata în primul rând să aibă încredere în mamă și după asta să-i spui, măi, până dacă s-a întâmplat, îți place de băietul și ăla, eu știu, și ai ajuns la relații sexuală, măcar te protejezi contra bolilor ăsta cu transmitere sexuală sau să știi și metode să folosești dacă tu nu aștepți un copil. Dacă aștepți un copil, vrei copil neapărat cu individul, îl faci, nu? Că copilul imediat iese. Bă, la noi aici, deși dacă el e născut de la 13 ani, Andreea mi-a născut la 13 ani, Andreea asta care era prima astăzi la activitate la 14 ani și despre ce vorbim noi, că în fiecare lună eu iau o gravidă minoră. Păi ele abandonează școala, că dacă ar merge în continuare la școală, băi, ar beneficia de indemnizații de creștere copil, ar fi înainte, dar așa ele nasc în sărășie și nasc tot cu sărășie, că nu mai merg la școală. Dacă avem mașina și ne ducem de la Orvision, ne ducem cu ei. Dacă n-ar fi mașina, ce s-ar fi întâmplat? Nu ne duce. Nu am mers niciodată la niciun control. Niciodată. Și îi mulțumesc Dumnezeu că am făcut 6 copii toți sănătoși, 3 sunt majori și mai am 3 minori. În primul rând, nici nu aveam cu ce să ajung, nu că nu aveam chiar dorința să nu merg la o analiză, să nu merg să-mi fac un control periodic, așa e normal, dar din lipsa de posibilități și costurile sunt foarte scumpe la autobuz și orice control medical la un ginecolog e 100 de lei. Suportă costuri, 24 de lei dus întors și pentru o femeie de la țară este foarte mult. Și plus că spitalul nu este aproape de stația unde oprește. Adică ar trebui să mai dea încă 6 lei drumul până la spital. Și spunem 30 de lei și dacă îi mai dă și un supliment alimentar, să ajunge undeva la 100 de lei și nu își permit. Ele așa se consultă cu soacra, cu cumnata, în familie. Nu merg la medic să ceară, la medicul de familie să ceară părerea, mai mult în familie. Soacra mea era foarte bătrână, a murit, era foarte bătrână și ea, cum să zice, după timpul, dacă eu n-am mers, tu de ce ai merge? Eu am făcut, uite, și am fost sănătoasă și n-am avut probleme, de ce? O bomboană, poftim, că nu-i deschis la magazin. Vine Cristina pe la 7 luni și îmi spune, zice, eu ori mă duc la tren și mă arunc în fața trenului, ori mă arunc pe podul de la Jiu în Jiu. La 7 luni. Convinge-o, Cristina, va fi băiat, să vezi ce fericită vei fi, bucuroasă că vei avea un băiat, chiar își dorea. Deci până la 9 luni am stat într-un stres teribil. Văzând-o alături, unde am masaj ginecologic,
ginecologică, i-am spus, ești gravidă, dar nu mai se poate pune problema de avort, du-te acasă că o să fie un băiat. Eu în ideea ca ea să nu cumva să-și provoace pe acasă un avort, pentru că am naștere la domiciliu la ea. Asta e problema. N-are numai una la naștere la domiciliu. Eu pe toți. Da, pe toți a născut acasă. Și am zis, Doamne, pe Cornel a ajuns în ultima instanță. Cu el era să-l facă pe scările spitalului. Pe toți am născut acasă, dar problema era că mă chema după. După ce nu știam eu atunci. Nu era nicio problemă, asistasem atâtea nașteri. Că mi-a zis, de ce nu te duci la domnul doctor? Și am trimis-o la spital. Mi-a fost frică. Am dus la spital și am uitat asta. Am trimis-o la spital și îi spune de ce. Păi mi-a fost... I-a cerut 500.000, așa mi-a zis, ca să-i coase colul. Și ea n-a avut bani. Și a venit cu primul microbus acasă. M-a dat jur după caprea și ce să mai am uitat acasă, rupt așa cum am fost. Multe dintre ele sunt că medicul ginecolog foarte urât vorbește cu ele. Cât săraci, că nu spălate, că nu știu cum, dacă ăsta e mediul lor, nu poți să-l schimbi și ar trebui să se coboare și medicii un pic mai la nivelul lor, să fie mai maleabil. Trăim în lumea asta, noi ne învârtim în lumea asta și dacă noi nu-i ajutăm pe ăștia care nu știu și nu pot și nu vreau, că deocamdată nici nu vreau, dacă e așa, nu vreau să mă duc pentru că îmi vorbește urât, pentru că nu am bani, atunci dacă noi îi ajutăm, noi o să trăim între niște oameni mai educați, mai la nivelul nostru. Dar dacă tu nu i-ai spus, el nu știe nimic, nu e rupt de realitate, trăiesc într-o altă lume față de cum trăim noi. Uite-l vine. Deci dumneavoastră aveți 8 copii? Da, 7 mai am, vrea să o fată mi-a murit. De ce? Ce s-a întâmplat? N-am născut la termen. Și mi-a trăit 4 luni, am fost cu ea până în spital la București. Și acum vă mai doriți? Nu mai, aș mi-ajunge, că n-am mai vrut nici pe băiat, dar am fost să fac și eu. Și după aia nu mai m-a lăsat să-l dau afară. A dus aia acasă, unde mâncă la alții, mâncă și ăsta. Și după aia l-am mai făcut și pe ăsta. Ce facem, mămică? Ce facem, mămică? Așa, mămică, ia pune mâna pe tălic. Stai să vezi ce faci acum cu ele, stai. Așa, mama, așa. Așa. Dar nu pe mine, bă, pus. Cel puțin, cum se zice, vorba românii, s-or gândit că i-am crescut și că am muncit pentru ei, mâine pui mine o cană de apă, că altceva nu poate să... Apă, că dacă avem apă, avem de toate. Mai bine.